Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom vorbi despre frumusețe și vitalitate. Cum să ne păstrăm frumusețea și vitalitatea toată viața? Frumusețea este un subiect delicat pentru că fiecare o percepe într-un mod diferit, în funcție de vârstă, în funcție de mediul în care a crescut sau de așteptările sociale. Și industria cosmetică exploatează într-un mod dramatic această nevoie fundamentală a omului de a rămâne frumos și tânăr toată viața. După o anumită vârstă, când apar primele semne de îmbătrânire, că ceva se schimbă în organismul nostru, atunci parcă dintr-o dată ne cuprinde panica, parcă intrăm așa într-o stare de depresie și încercăm cu tot ce putem să mascăm semnele de îmbătrânire. Oamenii fac eforturi, mai ales financiare, aproape imposibile, tocmai ca să-și păstreze această stare de prospețime și tinerețe toată viața. În acest material vom vorbi despre frumusețe nu ca un standard al societății unanim acceptat, vom vorbi despre frumusețe ca și o stare de prezență agreabilă. Fiecare dintre noi am văzut persoane cum îmbătrânesc. Și ați văzut că unele persoane își păstrează vitalitatea, își păstrează eleganța, ținuta corpului, postura, mersul și mai ales trăsăturile feței într-un mod plăcut și armonios până la adânci bătrâneți. În schimb, alții, datorită mediului în care trăiesc, datorită stresului, datorită altor factori, dintr-o dată parcă se schimbă ceva dramatic în înfățișarea lor. Și astăzi vom vorbi despre 8 dintre factorii care pot să ne păstreze frumusețea și vitalitatea toată viața. Și veți vedea că acești 8 factori n-au legătură cu cosmetice, n-au legătură cu rețete tradiționale străvechi sau de lucruri pe care nu le cunoaștem sau nu le știm. Dar înainte să vorbim despre fiecare dintre acești 8 factori, este important să intrăm puțin în culise, să vedem ce anume ne menține frumusețea și vitalitatea toată viața. Este vorba despre sistemul nostru endocrin, în special glanda pineală, care secretă 2 hormoni de o importanță vitală pentru frumusețea noastră fizică. Este vorba despre serotonină, hormon care este secretat dimineața odată cu răsăritul soarelui, și melatonina, care începe să fie secretat seara după apusul soarelui. Ciclul noapte-zi. Dacă sistemul endocrin este într-o stare bună de funcționare și glanda pineală secretă acești 2 hormoni, noi ne păstrăm frumusețea și vitalitatea toată viața. Dimineața când ne trezim, dacă avem suficientă serotonină, putem să ne desfășurăm activitatea cu o bună dispoziție. Seara, dacă secretă suficientă melatonină, putem să dormim într-un mod liniștit, somn profund, și în timpul somnului profund de foarte bună calitate, corpul se regenerează și somnul profund are legătură cu anabolismul, cu starea noastră de refacere. Interesant este că și plantele cresc doar în timpul nopții. Așadar, acest ciclu noapte-zi este unul de importanță vitală. Acum să vorbim despre cei 8 dintre factorii care ne pot păstra frumusețea și tinerețea toată viața. Nu le-am pus într-o ordine anume, le iau aleatoriu, dar fiecare are importanța lui. Primul este practicarea bunătății permanente într-un mod conștient. Nu vă așteptați la acest lucru, dar persoanele care sunt bune la suflet sunt persoanele care sunt mai puțin stresate, mai tolerante, și bunătatea îi ajută să nu se streseze. De exemplu, când începem să facem fapte bune față de semenii noștri într-un mod altruist, atunci în corpul nostru se secretă foarte multă serotonină. Cu cât facem mai multe fapte într-un mod anonim, într-un mod altruist, cu atât, datorită acestor hormoni care ne dau stare de bine, ne crește stima de sine. O stimă de sine, dacă este la un standard ridicat, au legătură cu calitatea somnului. De exemplu, după o zi de muncă, când am făcut fapte bune cât am putut noi de mult și de fiecare dată când am avut ocazia, veți observa că mergem la culcare cu o conștiință
plăcută, o conștiință curată. Există și un proverb care spune că o conștiință curată este cea mai moale pernă. Observăm, faptele noastre de peste zi au legătură cu calitatea somnului, ciclul noapte-zi. Și este interesant că să fii bun nu înseamnă să fii un mare filantrop, să faci lucruri ieșite din comun. Bunătatea înseamnă să fii atent și la lucrurile mici, o vorbă bună, un gând bun, o încurajare de cele mai multe ori. Aceste lucruri au o însemnătate extraordinară asupra sistemului nostru endocrin datorită respectului de sine care se dezvoltă în noi. Un alt factor la fel de important îl reprezintă practicarea cumpătării sau evitarea exceselor de orice fel. În toate domeniile, tot ce are legătură cu excesul este egal abuz. Tot ce înseamnă exces are legătură cu supra-solicitarea. Mă voi referi doar la cumpătarea în alimentație. Una dintre marile probleme ale societății moderne este că, din cauza stresului, mâncăm mai mult decât avem nevoie. Chiar și mie mi se întâmplă de multe ori să îmi dau seama că depășesc măsura în anumite situații. Și este interesant de ce mâncăm mai mult decât avem nevoie. Mâncatul sau excesele de absolut orice natură au legătură cu anumite carențe emoționale, anumite goluri emoționale. În timp ce mâncăm, în corpul nostru, în intestine, se secretă un aminoacid foarte important care are legătură cu serotonina și cu starea de bine, și anume triptofanul. În momentul când începem să mâncăm, se secretă acest aminoacid care ne dă o anumită stare de bine. Ne simțim bine când mâncăm. Însă, dacă mâncăm în stare de stres, în stare de agitație emoțională, nu mai avem simțul măsurii și automat mâncăm mai mult. O digestie încărcată are legătură cu o supra-solicitare, mai ales dacă mâncăm seara după o anumită oră. Corpul, în loc să se refacă energia, în loc să fie folosită pentru regenerarea organismului, este folosită pentru digerare, ceea ce duce la o slăbire a organelor și o devitalizare. De aceea, după mesele copioase seara, ne simțim a doua zi obosiți și această oboseală permanentă duce la o îmbătrânire accelerată. Într-o carte scrisă de doamna Virginia Faur, am văzut acolo o expresie, am citit o expresie foarte frumoasă. Este important acest proces al mâncatului, să nu-l vedem ca pe un proces pur și simplu mâncăm. Este important, înainte de masă, să practicăm recunoștința față de eforturile care s-au depus pentru prepararea acelei hrane. Și dânsa vorbea despre pâine cu secerători, cu grâu, cu tot felul de activități care se fac pentru ca noi să ne bucurăm de o masă copioasă. În momentul când ne pregătim mintea și inima înainte de masă, are legătură cu starea de conștiință. De aceea este important să nu mâncăm într-o stare de inconștiință, supărați, stresați sau să ne gândim la alte lucruri sau când televizoarele sau telefoanele funcționează. Pentru că a mânca în stare de conștiință înseamnă să te bucuri de fiecare înghițitură, să te bucuri de gust, să simți gustul, să simți textura alimentelor și în felul acesta, mâncând în stare de conștiință, mâncăm mai puțin, dar starea de sațietate apare mult mai devreme. Un alt factor îl reprezintă mișcarea și gimnastica personalizată. Noi am fost creați să ne mișcăm, să fim într-o permanentă mișcare. De aceea este foarte important să facem exerciții fizice, dar cu moderație, într-un mod personalizat care să ne ajute, pentru că starea noastră de sănătate și vitalitate are legătură cu articulațiile, are legătură cu păstrarea în bună siguranță și în bună stare tot ce înseamnă ligamente și colagen. Colagenul are legătură cu tinerețea. Prin mișcare se purifică limfa, sângele se fluidizează, corpul se oxigenează foarte bine, mintea se limpezește. După exerciții fizice ne simțim într-o stare de prospețime extraordinară și automat și corpul nostru își păstrează vitalitatea. Personal am văzut persoane aflate în depresii profunde, unde nici medicina nu a reușit să scoată oamenii din depresie, dar mișcarea și exercițiile fizice făcute într-un mod conștient au ajutat acele persoane să-și revină după depresii, pentru că prin mișcare corpul secretă endorfine și
hormoni ai stării de bine. Un al patrulea factor îl reprezintă practicarea hobby-urilor. Fiecare dintre noi avem hobby-uri sau pasiuni, dar este important să le cultivăm, să ne facem timp pentru practicarea acestor hobby-uri. Practicarea hobby-urilor are legătură cu prospețimea mentală și cu dezvoltarea creativității. Și dacă ne place să cântăm sau să desenăm și practicăm aceste hobby-uri într-un mod progresiv, adică ne place să și învățăm lucruri despre pasiunea noastră, automat ne dezvoltăm creativitatea și mintea noastră este receptivă la acțiune, la ceea ce facem. Și de exemplu, când învățăm o limbă străină, dacă asta este pasiunea noastră, sau orice altceva, automat atenția conștientă este la capacitate maximă. Într-o carte se spunea care este diferența între privitul la televizor, dacă asta este pasiunea noastră, și cititul într-un mod activ. În momentul când privim la televizor, se activează foarte puțin neuroni în creier. În momentul când citim sau în momentul când practicăm un hobby creativ, atunci, exact ca într-un oraș bine iluminat, se activează foarte mulți neuroni, în așa fel încât se creează foarte multe conexiuni și în felul acesta creativitatea, prospețimea, agerimea mentală devine tot mai activă. Cu cât învățăm mai mult, cu atât devine totul mai ușor și mintea de fapt este ca un mușchi. Cu cât o folosim, cu atât putem să beneficiem la maxim de ea.